5, 4, 3, 2, 1. Bine v-am regăsit! În minutele următoare vorbim despre Măneciu și despre o candidatură la primăria Măneciu. Este vorba despre domnul Barbu Mihail, candidat din partea Partidului Social Democrat la primăria Măneciu. Bine ați venit alături de noi! Bine v-am găsit pe dumneavoastră și telespectatorii dumneavoastră. Mă gândesc cu plăcere la această localitate pentru că cumva e binecuvântată de Dumnezeu. Zona este absolut superbă, aveți și cheia. Aș vrea să le abordăm ușor pe parcursul emisiunii, pentru că cel puțin una dintre ele, cheia, parcă nu mai are înflorirea de altă dată. Hai să prezentăm întâi candidatul, deși nu sunteți la prima dată în competiție pentru primăria Măneciu. Cine este omul Mihail Barbu? Omul Mihail Barbu este un mânecean jet be jet, născut, crescut la Măneciu. M-am gândit odată și cam toate rudele reprezintă cam toate satele, componente ale comunei Măneciu. Sunt căsătorit, am un băiat de 33 de ani, eu am 55 de ani, băiatul meu la rândul lui are 2 nepoți, sunt de formație inginer și economist cu studii la stat și masterand în inginerie economică. Am activat în cea mai mare parte în mediul privat, dar și în administrație. Vreau să vorbim, eu știu că în 2020 ați pierdut, cum spune românul, cam la mustață, așa, cu foarte puține voturi, fotolul de primar. Ați fost consilier o bună bucată de vreme și mi-aduc aminte că în programul dumneavoastră erau lucruri care ar fi vitalizat un pic, ar fi adus ceva nou în peisajul local. Câte din proiectele pe care le propuneați atunci în 2000 ați reușit să le impuneți, chiar dacă vorbim de o altă persoană care a ajuns primar, ați fost totuși consilier. Ce proiecte și câte dintre ele pe care le-ați propus atunci s-au materializat cumva? Ați reușit să le impuneți în Consiliul Local? Sunt câteva proiecte care s-au, să spunem așa, autoimpus, sau să nu spunem că au fost copiate și de care m-am bucurat foarte mult că s-au făcut. Problema e că nu s-au făcut așa cum mi-aș fi dorit eu, dar asta este altă problemă. Da, care sunt? Ce anume? Păi, deci parcul din centrul Măneciului, eu aveam de foarte mult timp această idee, dar schimbul de terenuri cu terenul din centrul stațiunii Cheia nu s-a făcut cum trebuia. Aș fi avut altă abordare, cu tot o altă abordare, n-aș fi lăsat niciodată terenul acela să încapă pe alte mâini, ci pentru că era foarte important pentru stațiunea Cheia, terenul din centrul stațiunii, fix lângă piața Cheia. După aceea aș fi făcut un parc în care să se simtă bine, foarte bine tinerii. El, ca și arhitectură, mie nu-mi place, sincer să fiu. Are un singur topogan pentru copii. Dacă vin 20 de copii, trebuie să stea la coadă să se poată juca pe el. Dar se poate îmbunătăți? Sigur că se poate îmbunătăți și eu am în plan chestiunea asta să-l aduc la niște standarde mult mai ridicate și mult mai frumos, mai ales pentru tineri. Pentru tinerii adolescenți chiar aproape nu are nimic. De asemenea, dacă tot vorbim de proiectele de genul acesta, anveloparea blocurilor era iar una din dezideratele mele, s-a materializat cât de cât, plus anumite drumuri care s-au făcut și pe care eu personal le-aș fi făcut mult mai bine calitativ, consider eu, și mult mai bine gândite. Dar sperăm că viitorul... Deci ceva ați impus, chiar dacă n-ați ajuns primar, dar ați fost și viceprimar. Da, am fost și mi-am făcut datoria cum am putut eu mai bine. Am schimbat multe atunci, în acei ani, am schimbat și un pic mentalitatea care între timp a revenit la normal prin administrația locală.
Am reușit să fac foarte multe lucruri din punctul meu de vedere, mai ales pentru zonele mai izolate și mai defavorizate. Am încercat mult mai mult, dar nu am reușit, pentru că într-o primărie întotdeauna primarul are ultima decizie. Ultimul și cuvânt, da. Viceprimarul de multe ori este doar de decor sau pentru lucrurile mai puțin importante. În general, nu dai viceprimarului niște atribuții cu care să iasă în față. Este adevărat ce spun, nu? Bineînțeles. Și atunci, evident că chiar dacă iei din ideile altora, chiar dacă da, mă rog, tu, în mandatul tău s-au făcut, e ca și cum le-ar fi făcut ei. Dar nu asta e important. Ideea este însă că, spre exemplu, și spuneam la începutul emisiunii, chiar vreau să ne axăm un pic pe Cheia. A avut o perioadă de înflorire, o perioadă în care foarte mulți și-au cumpărat terenuri, și-au ridicat case de vacanță, unii chiar au și rămas. După care s-a întâmplat ceva, a fost o perioadă în care nu prea s-au mișcat lucrurile. Și parcă ar fi păcat, pentru că chiar este foarte frumoasă zona. Ce s-a întâmplat? A fost neglijată? Nu s-a aflat pe lista de priorități a actualei administrații? Nu s-a aflat pe lista de priorități, ba chiar din contră. A fost pur și simplu neglijată complet. Și de ce? Din ideea că s-a mers întotdeauna aproape pe faptul că nu sunt votanți mulți la Cheia și că din punct de vedere electoral nu este foarte important. Iar primarii s-au lansat pe ideea de a atrage cât mai mulți votanți și atunci Cheia, având o cantitate neglijabilă de masă electorală, a fost pur și simplu lăsată la o parte, dar a fost o greșeală imensă, pentru că Cheia, din punctul meu de vedere și așa cum spune la toată lumea, Cheia este cheia Măneciului. Deci o cheie, considerând că mâine este dezvoltată, cu pârtie de schi, cu patinoar, cu tiroliene, cu spectacole, cu divertisment, foarte mult, chiar cu un sanatoriu sau un spital, pentru că la Cheia aerul este extrem de ozonat și ar putea să devină o stațiune balneoclimaterică, nu numai climaterică. Ea a fost neglijată total, a fost lăsată la o parte și nu s-a făcut aproape nimic. Dacă ceea ce v-am narrat eu mai devreme ar fi existat sau ar exista mâine, din punctul de vedere 3, 4, 500 de oameni au lucrat acolo, adică ar înflori Măneciul fără să discutăm. Vreau să fac o remarcă prin faptul că noi avem această frumusețe, cum ați spus dumneavoastră, acest colț de rai și noi pe acesta trebuie să-l dezvoltăm. Cred că nu o să vină nimeni să investească la Măneciu. Oricine ar avea o astfel de mană cerească, ar miza pe asta, pe turism, pe agroturism. Peisajul este superb și poate fi valorificat. Din punctul ăsta de vedere, ții și tinerii aproape, îi aduci, chiar dacă vin la sfârșit de săptămână. Dar mai construiești acolo niște case, da? Se mută, găsești locuri de muncă pentru ei. Spuneți foarte corect. Eu am în planul meu, dacă este cheia în proiectul dumneavoastră? Cheia este foarte importantă în proiectul meu și doresc să creez în cadrul primăriei o entitate care să se numească Stațiunea Cheia și care să nu aibă altă preocupare decât promovarea stațiunii pe toate canalele, dezvoltarea stațiunii, punerea tuturor problemelor stațiunii pe hârtie, începând cu un centru de informare turistică care lipsește și nu există în această stațiune, ca să nu vă spun că nu există nici măcar un individ să adune gunoiul de prin stațiune. Adică lucrurile sunt foarte grave. Dar oamenii se duceau. Adică și eu am fost la Cheia lungi perioade de timp, da? Lăsam Valea Prahovei, mai ales că e foarte aglomerat. Treci pe acolo, e păcat să nu ai cu ce să tentezi. Mai e acel muzeu de... Sunt două muzee. Două muzee, da. Două muzee, cu cele mai interesa pe mine. Muzeul de mină, adică ceva era, doar adăugai ele pe lângă. Există și nu putem să negăm că Cheia nu are în continuare o masă de turiști care vin, dar vin pe mai mult pentru petrecerea weekendului, a sărbătorilor. Deci este un fel de dar se poate turism mai din ăsta de weekend, turism nu este dezvoltat pentru un turism de masă și asta trebuie gândit, să ne axăm Ce ați face acolo?
Și sper ca cei care ne urmăresc să înțeleagă că miza asta pe voturi fac în Măneciu că sunt mai mulți votanți, dumneavoastră ne spuneți ceva mai din vreme, e una greșită. Pentru că cel care vine la Cheia să schieze, la patinoar, care vine și iarna, vine și vara, că este foarte frumos, În traseele de... mai trece și prin Măneciu, da? Mai cumpără ceva. Bănuții care se strâng vin în același buget. Pentru că dacă îți vin turiști, ai și magazine, da? Ai și vânzare. Închiriezi proprietatea, da? Închiriezi camere. Una de alta se leagă. Este un vârtej în care intră toate sunt legate. Toate serviciile astea care, vă dați seama, recepționări, cameriste. Sunt foarte, foarte multe lucruri care s-ar putea rezolva la Cheia. Bun, hai să ne întoarcem. Ce vreți să faceți? Eu am adăugat ca să înțeleagă lumea Sunt foarte că multe nu e. lucruri care... Cum i-ați da culoare? Cum ați atrage? Pas cu pas. Schi, de exemplu, pârtie de schi. Ce s-a întâmplat până Primul la lucru care l-aș face, aș reloca această pârtie de schi pe care s-a cine mers zice? atâția ani de zile. În ce stadiu e? Păi în niciun stadiu, nu s-a făcut niciun metru de pârtie, dar s-au cheltuit sute de mii de euro. Pe ce? Pe nimic. Pe avize, pe proiecte, pe cumpărare de teren pentru schimb de terenuri în alte locuri. Ani și ani de zile s-au cheltuit bani pe nimic. Nu s-a făcut un metru de pârtie, dar banii s-au cheltuit. A fost o greșeală fantastică din punctul meu de vedere alesă ca locație pârtia de schi. Eu intenționez, unul din primele lucruri, să relochez pârtia pe izlazul de la Gropșoarele. De ce este greșit? Pentru că costul era foarte mare. Cine ne dădea nouă, la momentul ăla, 8 milioane de euro? Eu cred că acum ar costa mult mai mult. 8 milioane de euro să facem o pârtie de schi la Babeș. Deci costul era imens și nu văd și nu vedeam. Eu de ani de zile spun acest lucru și repet, cu obstinație. Consider că o pârtie de schi se poate face și există două începuturi. Odată pe izlazul comunal al satului Cheia, la Gropșoarele, unde nu te costă nimic, unde ai aproape totul la nas, ai inclusiv drum de acces, ai tot ce trebuie, decât să mai duci. Pârtia îți trebuie o anumită... Este o pârtie, se poate face o pârtie de începător. Pe deasupra există un investitor local care dorește să facă o pârtie lângă Cabana Ciucaș și mi se pare o pârtie de altitudine, se poate face foarte lejer. Pârtia de la Gropșoarele ar putea să se facă cu bani foarte puțini și foarte repede. E făcută de Dumnezeu, pârtia. Deci panta există, terenul al primăriei. De ce n-a ales-o pe aceea? Nu pot să dau eu răspunsul la întrebarea asta, pentru că s-a pedalat în atâția ani de zile pe o idee greșită că pârtia se poate face la acest Babeșu. Eu am spus că nu, s-a adeverit că nu. Anul ăsta pârtia de schi, din cunoștințele mele, nu are niciun ban. Deci nu, ca obiectiv de investiții nu mai există pârtie de schi în 2024. Vă dați seama unde am ajuns, în ce involuție în atâția ani. Pas cu pas, problema Cheiei se referă, trebuie să pleci de la locuri de parcare. Nu sunt locuri de parcare. S-a făcut deja, s-a modernizat cât de cât strada, dar fără să facă locuri de parcare. Piața este într-un stadiu foarte, foarte grav. Există proiect la CNI aprobat, nu s-a dorit să se meargă mai departe. De ce? Pentru că nu am avut eu decizie, a avut altcineva. Păi dacă ai proiect. Da, s-a făcut afirmația în Consiliul Local Măneciu că nu este interesat domnul primar de această piață agroalimentară în Cheia. Știu că nu înțelegeți, dar n-am înțeles nici noi. Dar aș vrea să vezi dacă sunt interesați cei care locuiesc acolo, cei care vin acolo. Deci, infrastructura, iară este la pământ. Deci apă, canalizare, regularizarea torenților în stațiune, deci pas cu pas. Cheia se ridică pas cu pas. Este foarte greu ca mâine să spui că ai făcut totul, este imposibil. Nu mai vă spun de transport pe cablu. Tiroliene, așa cum am spus mai devreme, adică poate primăria, printr-un parteneriat public-privat, să creeze o zonă de divertisment tot pe izlazul de la Gropșoarele. A mai existat un proiect de acest gen. Sunt foarte multe lucruri care se pot face. Ideea e să poți să le faci, să fii determinat și să-ți dorești să le faci. Păi, dacă faci acest parc de agrement cu tiroliene, păi îți rămân și tinerii pe acolo, că își mai găsesc un job, au și ei ce să facă în timpul liber, e o mare problemă. E o mare problemă și pentru noi în Ploiești,
ce fac tinerii, că de pe la 9 s-a dat stingerea. E gri, da? Ori, având acest potențial în zonă, agroturismul poate fi dezvoltat, turismul, vară, iarnă. Deci Cheia are un potențial foarte mare. În plus găsești și locuri de muncă, da? Că ai făcut o pârtie, trebuie să lucreze cineva acolo. Ai făcut un sanatoriu și ăla, chiar vreau să punctăm un pic pe el, pentru că mi se pare destul de văduvit județul ăsta, dat fiind faptul că într-o perioadă, nu cu mult timp în urmă, s-au cam închis niște spitale și oamenii sunt nevoiți să bată drum lung până la județeanul de la Ploiești, slavă Domnului că e cât de cât cel de la Sinaia, dar sunt insuficiente. Prahova, de exemplu, n-a intrat pe lista acelor spitale regionale. Mă gândeam și am mai auzit genul ăsta de proiecte. Dom'le, măcar acolo să se ducă oamenii, să avem primiri urgențe și ceva pe interne, că durează mult până la Ploiești. Dumneavoastră spuneți că vreți să faceți un sanatoriu. Este un deziderat de mulți ani. Clima pentru că Cheia este o stațiune de interes local. Iar ca ea prin această stațiune să încercăm să o dezvoltăm, să o transformăm într-o stațiune de interes național, trebuie să ai mult mai multe pârghii și mult mai multe elemente care să te ducă în acel loc. Păi dumneavoastră, care ați venit din mediul privat, până acum erau, mediul privat nu. Și nu este doar părerea mea și nu mă înșel, atât timp cât tu știi să gestionezi o afacere și merge, înseamnă că ești capabil să gestionezi și un buget. Veniți din mediul privat, ați mai fost și viceprimar și consilier. Deci știți cu ce să mănâncă primăria. Absolut. Cu bănuții pe care, de regulă, da, înseamnă se strâng la bugetul local. Puteți să începeți ceva sau accesarea unor fonduri, fie ele europene, fie fonduri care mai apar de pe la minister, ar putea fi ăsta un început de drum pentru măcar parte din proiectele de care am vorbit la Cheia? Doamna Petrache, în toți acești ani, din 2020, mai ales începând cu 2021, final de pandemie, au existat bani ca niciodată și asta o știți și dumneavoastră la fel ca și mine. Deci au existat granturi, au existat PNRR, Program Național de Redresare și Reziliență, au existat. Pe Cheia nu a existat niciun fel de proiect. Pur și simplu au fost resuscitate la Mâneciu proiectele vechi care au continuat din spate, au fost resuscitate și nici acele proiecte resuscitate nu au fost puse într-o ordine firească. Deci la noi acum, în acest moment, se asfaltează peste tot, dar nu se ține cont de faptul că de fapt a făcută canalizarea înainte. Iar proiectul de canalizare... Adică ulterior și spargi. Da, exact. Deci ulterior se va face canalizarea pe majoritatea străzilor. Este o crimă aproape. Sunt foarte multe lucruri. Eu știu că oamenii sunt fericiți și este normal că oamenii sunt fericiți că a ajuns asfaltul la dânsii. Și pentru chestia asta îi înțeleg. Dar dacă nu gândim dincolo, da, este fără cap. Este fără cap și dacă nu dincolo de aceste lucruri, nu mai vă spun calitatea proastă a lucrărilor care s-au făcut, pentru că se face totul pe repede înainte, cu iz electoral, în ideea de a suci mințile oamenilor, dar oamenii, din punctul meu de vedere, am constatat, mai ales la Mâneciu, oamenii sunt destul de stupați că suntem totuși mai aproape de... Au prins multe alegeri și înțeleg când e pe repede înainte. Suntem aproape de orașe ca Brașovul, suntem aproape jumătate ardeleeni și noi și știm ce înseamnă acest lucru. Nu ne-a permis timpul să vorbim în această emisiune, dar sper să ne mai vedem și în celelalte și sper ca cei care ne urmăresc să înțeleagă că nu-i vorba doar de Cheia, ci că primăria înseamnă să gestionezi și celelalte localități din comună. Sunt 9 sate la Mâneci. Și în celelalte sate. Atât un lucru care considerați că este absolut necesar de făcut în celelalte sate sau într-unul dintre ele și sper să ne revedem într-o altă emisiune să discutăm și despre ce vă mai propuneți să faceți pentru Comuna Mâneciu. Cred că cel mai important lucru
ca și investiție care ar fi trebuit să se facă și nu s-a făcut și s-a fost lăsată la o parte, este faptul că 70% din localitate, din comună, vorbind de numărul de gospodării, nu au canalizare. Eu cred că era cel mai important lucru ca prioritate și pe fondurile care au fost să se meargă întâi, să se pedaleze întâi pe treaba aceasta, urmând ca ulterior să se facă asfaltări. Dar sunt foarte multe probleme. Problema locurilor de muncă care este extrem de gravă și pe care eu sper să reușesc să o gestionez. Relocarea parcului industrial și multe altele. Deci, într-adevăr, sunt foarte multe de spus. Eu știu ce trebuie făcut, știu cum se fac, pentru că chiar dacă vin din mediul privat, aici nu există loc de întors. Dar aici ați fost și în administrație. Da, și experiența din administrație îmi permite ca să pot să gândesc foarte bine situația și să facem proiecte sustenabile pentru localitate. Da, mulțumesc, domnule Barbu, vă doresc succes în această competiție electorală și sper să ne mai întâlnim într-o altă emisiune, să discutăm și despre alte proiecte pe care le aveți vis-a-vis de această foarte faină comună din Prahova, pe care e păcat de la Dumnezeu să nu ridici mai mult decât este și să nu redevină acea tentație pentru cei care vor să trăiască într-un mediu curat, frumos, în aer curat și să se bucure de peisaj. Mulțumesc încă o dată. Vă mulțumesc și dumneavoastră. Ne revedem zilele viitoare. 5, 4, 3, 2, 1.